Suntem în Dubai și pentru că sunt obsedat să fiu tuns mereu, astăzi vom încerca o frizerie din Dubai. Am comandat Bolt și mergem acolo. Șoferul de Uber a fost cam nervos. Am greșit locația și mergem să vedem unde este. Am ajuns la... Uitați-vă ce priveliște frumoasă are salon Eleven Beauty. Și ia să vedem cine ne va tunde pe noi astăzi. Aici este recepția și el este băiatul care ne va tunde. Hello, sir! Hi, Patrick, nice to meet you! Nice to meet you. Aici este Bianca care așteaptă cu sora ei să-și facă părul frumos și noi mergem să ne tundem. Evident că m-a primit cu o cafea frumoasă. Acum mai spunem cum vrem să ne tundă. Bro, I want medium fade and from barb contour. Where are you from, bro? Syria, Damascus. Syria. Yes. Nice. Deci ne face freză și suntem gata. Aici este și Bianca, se face la păr și mie îmi face poze. Deci ăsta este rezultatul. Sunt foarte, foarte încântat și le mulțumesc din suflet celor de la Eleven Signature Beauty Salon. Ne revedem cu următorul TikTok. Pa!